alături de mami. Mami, haide. Da, foarte frumos, felicitări. Ce făcui? Spike, cum se numește? Găurica mică. Spike Găurica mică făcuși. Nu se numește Spike Găurica mică. Da cum? Găurica mică. Făcuși Găurica mică. Imediat. Da. Felicitări. De tău. Opa! Spike Găurica mare. Asta e Găurica mică. Spike Găurica mică. Ok, dau jos. Cui? Spike pe băț. Că... 1, 2, 3. Mami, cum Da. se numește? Da. Spike Găurica mare. Ne vedem data viitoare. Pa!